destul de greu, să zic așa, să mă adun. Nu pot să zic că sunt mulțumită de mine însumi, nu de... Se putea și mai bine. Încă mai sunt probleme. România nu este un mare specialist, să spunem, al paralelilor, nici la băieți, nici la fete, din păcate. În direct la DigiSport, lotul antrenat de Octavian Belu și Mariana Bitang a avut evoluții bune la campionatul mondial de gimnastică, însă paralelele nu ne-au lăsat să urcăm pe podium. Anul acesta România a terminat concursul pe echipe pe locul 4, dar speranțele sunt legate de Jocurile Olimpice de la Londra. Încă mai sunt probleme, mai avem probleme la sărituri, chiar și la paralel și la sol, dar mai e puțin până la Olimpiadă și cu toții sperăm să ne luptăm la un loc pe podium la Jocurile Olimpice. Asta a fost, concursul e concurs, toată lumea mai ratează, dar noi credem că, nu știu, ne-am făcut cât de bine am putut exercițiile și asta a fost, ăsta e rezultatul. A fost mai bine decât în calificări? Da, a fost mai bine decât... Ați mai ratat? Da, oarecum, dar important e că nu ne-am dat jos de pe aparat și am continuat exercițiul chiar dacă am avut dificultăți și asta am contat cel mai mult. Bravo, Raluca, de pe margine, o voce o încuraja. Hai, pitic, hai că poți. La paralele pentru mine a fost prost. Clar, se putea mult mai bine. Asta acum nu mai pot să repar greșeala. Totuși a fost mai bine decât în calificări, nu? Per total. Da, a fost mai bine ca în calificări, dar s-a văzut greșeala de la paralele. Ar avea nevoie de o notă 14.266. Pentru a trece pe primul loc în condițiile actuale în care lider este Huang, are nevoie de o notă aproape de 15 pentru a fi sigură de podium. O asistă antrenorul Lucian Sandu, care era să fie lovit. Atentă la coborâre, Ana! Dai! Un pas înainte. Asta e greșeala noastră. Unde la ce aparat putea să faceți mai mult, să scoateți mai multe? Clar, la paralel puteam să urcăm jumătatea aia de zecime care am pierdut-o. Nu zic acum că la celelalte aparate am făcut perfect, dar la paralel s-au văzut greșelile și... E frustrare ce văd acum pe fața ta? Da. Da, pentru că în momentul când este diferența de 2 puncte, spunem, da mă, asta e. Dar la jumătate de punct nu e. 17 ani, vârf de performanță, titlul european la Bârnă în 2010. O coborâre spre înainte grupat.
încă mai sunt probleme. La fete lucrurile, hai să spunem că au două fețe diferite. Prima zi de concurs, de calificări, și ele cu un pic de neșansă la atragerea la sorți. La fel, seria a doua. De data asta nu mai greșesc, din 10 subdiviziuni. Deci, practic, tot concursul a venit după ei. N-au prins o zi fastă. N-au fost într-o zi fastă la calificări. Au fost și extrem de emoționat. Sigur, Cătălina le-a tras cât a putut. Cătălina a fost locomotiv la acestei echipe de această dată. Dar am ratat niște calificări în finale care, fără îndoială, valoarea ne dădea dreptul să le avem. Și mă refer în primul rând la Bârna Anei Porgras. Un copil extrem de talentat. Flic pe 1, flic pe 2, salt întins bine, Ana. Danilova, urmată de Cuib, s-a oprit, nu știu dacă îi se va da legarea. Și clubul Echer cu un pas la aterizare, un pas în spate. Nu mai pot să dau timp înapoi, dar mi-am demonstrat mie, în primul rând, că la calificări s-a întâmplat. N-a fost real. Asta a fost ultima finală pentru tine. Tragem linie mulțumită? Nu. Pentru că e un mondial fără nicio medalie pentru mine și având în vedere că la Rotterdam am câștigat medalia de aur și aici nici măcar nu m-am calificat, e clar că ceva nu e în regulă. Finala pe echipe ne-a arătat fetele în capacitatea lor, hai să spunem, nu maximă, dar au făcut un concurs bun. Bun pe 3 aparate. Al 4-lea, paralelul, din păcate, constituie o problemă încă nerezolvată la lotul feminin și fetele noastre, dacă urmărim ultimele campionate, indiferent de ce nivel, european, mondial, putem vedea clar că practic noi participăm la un concurs cu handicap. Ca atare, dacă te duci cu un handicap de 2, 3, 4 puncte într-o competiție, oricât de bun ai fi, nu reușești să recuperezi acest lucru. Știam de acest lucru, nu este o surpriză extraordinară. Surpriza este că ne zbatem de atâta timp să îmbunătățim acest aparat și încă nu am reușit. Cred că puteam să ne batem pentru locul 3, dar chinezii ne dau cam 3-4 puncte la paralele, deci ne dau clasă la paralele. Și deja se știe în lumea gimnasticii că noi suntem mai puțin buni la paralele, cu toate că avem câteva fete care merg destul de bine la paralel. Acum
Noi trebuie să ne batem cu chinezii deocamdată pentru medalia de bronz, însă știm, avem două fete care au rămas acasă, de Sandra, care ar fi făcut fantastic aici la sol și la sărituri, că aveau nevoie fetele de ajutorul ei. Am fost foarte plăcut surprinsă că vorbesc mereu prin text cu Cătălina Ponor, care, din câte am înțeles, nu o pot opri antrenorii, deci vrea să facă mai mult. Vreau să spun că se vede experiența pe care a avut-o și e greu de crezut că după 5 ani de lipsă din aproape 2 generații, pot să spun, 5 ani este enorm de mult în gimnastică. Piruetă cu 3 întoarceri, urmată de Popa. Kachov, Tsukahara, a doua diagonală. O piruetă originală a Cătălinei cu mâinile deasupra capului. O 1080 bine întors de Cătălina. Revenirea Cătălinei Ponor în gimnastica de performanță nu a fost trecută cu vederea. Nadia Comăneci s-a declarat un fan al campioanei olimpice de la Atena și apreciază ambiția româncei de a lupta din nou pentru podium. Jurnaliștii francezi au subliniat că revenirea Cătălinei Ponor este un impuls pentru România în sala de concurs, dar și în afara ei. Doi pași cam mari în spate. Revenită în elementul ei după ce a decis că nu este făcută pentru viața de pensionar, românca de 24 de ani a redat echipei sale acea aură de vedetă pentru reconstruirea unei evoluții în concursul feminin. România avea nevoie de un star, iar Ponor este cu siguranță așa ceva, au mai notat ziariștii din Hexagon. Lumea o cunoaște, deci a fost apreciată și aici, în Japonia, care sunt foarte mulți fani ai țării noastre. Deși lotul feminin de gimnastică ale României are unii dintre cei mai buni antrenori ai lumii, problemele nu au dispărut complet. Sportivii care alcătuiesc loturile naționale vin cu multe carențe de la cluburile unde s-au pregătit și nu pot acumula multe informații într-un timp scurt. Pregătirea nu vine de la lot. Pregătirea vine din cluburi, pregătirea vine de acolo unde avem extrem de mari lipsuri în ceea ce privește personalul de calitate. Deci antrenori și de calitate și numeric, dacă vreți. Dacă ne apucăm să căutăm un antrenor bărbat care să facă gimnastică feminină la ora asta și să fie angajat într-un club, cred că trebuie să dăm cu tunul ca să găsim unul. Deci nu există. Sigur că lucrurile astea în timp se agravează și ajungi cu pregătire deficitară la un aparat din 4. Deci, hai să zicem, un sfert dintr-o competiție îți iese compromisă. Eu nu spun că nu se fac eforturi la nivelul lotului, se fac eforturi extraordinare pentru rezolvarea acestui lucru. Eforturi în principal trebuie să le facă pentru hai să spunem în sensul pozitiv al cuvântului, a specula codul de punctaj pentru a putea obține maximum din ceea ce putem noi da. Dar se dovedește absolut insuficient. De fapt, gimnastica în acești ultimi ani s-a schimbat de o asemenea natură încât fără a avea o consistență extraordinară în ceea ce privește dificultatea, a
fiecare aparat în parte nu mai ai nicio șansă de a fi prezent pe podium. Noi avem foarte puțini antrenori acum la bază. N-a mai rămas nimeni. Nu e nimeni în țară. Foarte puțini avem. Păi noi comparăm ce are Statele Unite. Deci în Statele Unite sunt 2500 de cluburi de gimnastică. Prezența Sandrei Izvașa la Tokyo ar fi ajutat România să urce pe podium. Fetele ar fi meritat medalia de bronz, spune președintele Federației Române de Gimnastică. Cu Sandra în echipă să fi câștigat medalia de bronz și era foarte frumos și fetele meritau acest lucru. Însă asta, din păcate, nu ajungea să rezolve probleme pe care le avem, ci să le acopere pentru o anumită perioadă. Nici domnul Belu, nici domnul Bitang, nici noi, nimeni. Nu vrem să ne ocupăm de acoperit și de rezolvat. Și cam asta este ceea ce ne-am propus cu toții să încercăm în perioada care urmează. Au concurat bine, nu pot să spun că n-au concurat bine, însă au nevoie de sărituri mai mari. Ne trebuie 2 sărituri cu 2 șuruburi și jumătate, cum au făcut americanii, au luat 2 puncte din plecare, care le avem. Știu că Sandra face 2 sărituri foarte bune și Larisa, care a rămas acasă, nu înțeleg de ce s-a schimbat acum iarăși. Figu a schimbat din nou, măcar înainte de Olimpiadă trebuie să lași fata, chiar dacă nu a făcut 16 ani și face 15 ani la mondiale, trebuie să lași să concureze, pentru că sunt 7 luni până la Olimpiadă, ea trebuie să fie pe podium. Mai sunt câteva luni până la Jocurile Olimpice de la Londra, însă Adrian Stoica nu promite minuni. N-aș vrea să-l fac pe profetul mincinos începând de acum. Sigur, lipsesc niște gimnaste, dar Statele Unite, spre exemplu, după părerea mea, au prezentat cea mai consistentă echipă din concurs, de departe peste China și chiar peste Rusia. Dacă ne gândim de ce, poate găsim și niște cauze. Mai avem și noi vreo 12 cluburi care produc în general în țară gimnastică feminină. Sigur, avem 22 în total, dar hai să spunem, productive sunt cam 12, americanii n-au decât vreo 2500. Cam aici poate să fie un pic de diferență. Ar fi multe și altele de spus. La ruși, într-adevăr, au cel puțin o absență de marcă, și mă refer la Mustafina, dar probabil că ea își va reveni și va fi extrem de periculoasă și de necesară a fi luată în calcul pentru Jocurile Olimpice. Nu știu dacă cu toate eforturile pe care le vom face noi vom reuși să rezolvăm definitiv, să spunem, problema paralelului și sigur că va trebui în Jocurile Olimpice să ne bazăm extraordinar de serios pe posibilitățile individuale ale fiecărei fete și dacă nu va fi posibil să încercăm o clasare cât mai onorabilă la echipe, dar să nu ne pierdem șansele individuale.
Lopez, David Ferrer, Kei Nishikori, Andy Murray se înfruntă în semifinalele Masters-ului de la Shanghai, astăzi de la ora 11:30 pe DigiSport 2, spectacolul campionilor. Talentul ne-a ținut printre marile puteri. Determinarea ne-a adus de fiecare dată față în față